Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Dacă în materialul anterior am discutat despre tăierile în cep și am văzut acolo că această tehnică se aplică în special la sâmburoase, fiind o tehnică indispensabilă în tăierea sâmburoaselor, pentru că prin aplicarea acestei tehnici urmărim generarea de creșteri noi, pentru că sâmburoasele fructifică în general pe ramurile de 1 până la 3 ani și totodată facem acele tăieri în cep pentru a nu permite moniliozei să intre în ramurile de semischelet, respectiv de schelet. Astăzi vom discuta, așa cum am promis, despre tăierile la inel. Tăieri care se aplică în general la toate speciile de pomi, dar în special au o aplicabilitate mai mare la semințoase, adică la pomii ale căror fructe produc semințe. De ce? Foarte simplu. Aceste specii au o putere de regenerare foarte mare. Orice tăiere în coronamentul pomului poate genera o creștere foarte abundentă. Răspunsul pomului va fi unul foarte puternic, lucru pe care noi nu ni-l dorim, pentru că la semințoase fructificarea nu are loc pe ramurile anuale. Acolo aplicăm alte tehnici de tăiere astfel încât să reușim să creăm acele burse de rod, respectiv vetrele de rod, pentru a avea un rod bogat. Și astăzi o să discutăm despre această tehnică de tăiere și o să vă arăt exact despre ce este vorba. Am în spate un măr, luăm camera și haideți să exemplificăm puțin. Și pentru a face acest lucru trebuie să mergem în coronament, unde luăm un exemplu oarecare. Această ramură. Focalizăm, așa, și facem acțiunea de tăiere la inel. Ce presupune acțiunea aceasta de tăiere la inel? Ei bine, tăierea la inel reprezintă îndepărtarea, suprimarea unei ramuri exact în zona de îmbinare cu ramura mamă, la maxim 3 mm de zona unde aceasta se îmbină cu ramura mamă, exact în această zonă. Mutăm camera și schimbăm poziția pentru a putea da detalii tehnice cu referire la acțiunea noastră pe care am executat-o aici. După cum vedeți, secțiunea a avut loc undeva la o distanță nu mai mare de 3 mm față de locul de îmbinare al ramurei secundare, indiferent de natura acesteia, cu ramura principală, cu ramura mamă. Spre deosebire de sâmburoase, unde tăierea era indicată să fie făcută la cep pentru a genera acele creșteri noi pe care urma să avem rod, la semințoase tăierile acestea se fac acolo unde nu vrem să generăm alte creșteri noi. Tăierea în cep în această zonă ar fi generat o creștere abundentă, un răspuns foarte abundent din partea pomului. Fapt pe care noi nu ni-l dorim, pentru că acele ramuri nu fac decât să consume seva pomului, iar pomul în sine va direcționa seva către aceste creșteri. Lucru pe care noi nu ni-l dorim. Deci tăiem la locul de îmbinare, la o distanță nu mai mare de 3 mm, atunci când noi dorim să nu mai avem creșteri în această zonă. Niciodată nu facem cum am face aici. Aceasta nu este o tăiere corectă. Dacă vrem să tăiem, noi trebuie să tăiem la locul de îmbinare, maxim 3 mm. Am și exemplu concret și haideți să vi-l prezint. Luăm această ramură, focalizăm și după cum observați, se vede locul de îmbinare al unei ramure noi, care a crescut de an, și locul în care a avut loc secțiunea. Aici pur și simplu a fost făcută o tăiere în cep pentru a genera o altă creștere nouă și vă spun imediat de ce. Ea a generat o lacumă foarte puternică ce privează pomul de prețioasa sevă. De ce am făcut acest lucru? Am făcut pentru a genera totuși o creștere, deoarece vreau să garnisesc coroana în această parte. Acum, în acest moment, îmi calcă, dacă vedeți, pe cealaltă ramură de semischelet din acea zonă și va fi nevoie să o îndepărtez făcând o tăiere de transfer. Dacă fac această tăiere de transfer, nu voi tăia din nou în cep cum am procedat anul trecut, pentru că iarăși îmi va genera creștere, și voi tăia puțin oblic la o distanță nu mai mare de 3 mm față de locul de îmbinare cu ramura mamă. Și astfel eu am făcut o tăiere la inel, nu voi mai avea creștere în această parte și totodată am făcut și o tăiere de transfer. Simplu și pe înțelesul tuturor, nu? Noțiunea de termen de tăiere la inel asta reprezintă.
tăiem aproape de locul de îmbinare, la o distanță nu mai mare de 3 mm, exact unde este acel inel de îmbinare a unei ramuri secundare cu o ramură principală. Indiferent că facem tăieri pe ramuri de schelet, indiferent că facem tăieri pe ramuri de semischelet, de șarpante sau sub șarpante și așa mai departe, aceste tăieri le facem în momentul în care noi nu dorim să generăm alte creșteri puternice, să ne trezim, deși aici nu sunt foarte multe, cu niște creșteri lacome foarte puternice, an de an, pe care va trebui să le îndepărtăm mereu. Pomul transmite seva către ele, noi iară le tăiem, iară crește și așa mai departe, intrăm într-un cerc vicios și nu este în regulă. Deci, tăierea la inel este total opusul tăierii la cep. Facem aceste operațiuni, în special la speciile de semințoase, acolo unde nu dorim să generăm creșteri noi, pur și simplu să suprimăm o anumită ramură. Despre suprimarea ramurilor o să vorbim în videoclipul următor. Iar până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!